să dai negate pe să știi. Cred că rești pe aia și te trage la el, că nu scap de acolo. Că nu scap de acolo. Îmi dă aia în pământ. Dacă are pe putere, nu pot să întoarcă. O să dau în eu. Uite, mă apuc să fac. Cât are HP? Mă, dar nu știu, după ce ai dat aia, n-ai mai dat cu sabia, n-ai mai spamnat click-ul. Nu, are o chestie, nu, are o chestie care ultima lovitură nu poți să o ia. E foarte, foarte greu. Eu am văzut-o la asta, eu am văzut-o la asta când îmi spune că mă băteam cu boșii. Exact o lovitură mai avea și gata, mor. Nu mor, bă, frate, te ține chestia aia în viață până... Nu știu care e. Deci, un minut în viață mai avea și te ține chestia și dai ca aia pe calul. Ce l-ai făcut pe ăsta din... Deci pe ăsta l-ai lucrat din skill-uri, frate. Din skill-uri. Nu poți să tanci și să ca să zici și să și mergi. Aproape îl bătea, numai că a intrat în stagger și n-a mai ieșit. Era ideea, știi ce mișto la PvP-ul ăsta? Crezi că îl bați pe unul și dintr-o dată nu mă dau. Asta îmi place. Adică chiar dacă ești un hit, dacă prinzi o lovitură de aia un pari norocos și începi să dai în el. Da, totul. Dacă joacă din China pe servere europene posibil. Asta e europene mai. Încă ceva, a zis să nu dai battle în continuu, să ieși și să intri din nou, ca să intri, să nu ai lag. Văzusem eu un hint, că zicea unul. Ești de tot și intri iar în arena, știi? Nu dai start. Da, și intri iar în arena. Nu dai în continuu start, cum e chestia. În seriu? Ba, ești nebun. Nu cred. Îți zice când scrie pe scroll. Când a ajuns, bă? Când a ajuns în spatele tău? Du-te, du-te. Și cu ce ai jucat? A ajuns în spatele tău instant.
asta mă disperă și pe mine. Oh. Din două porți peste. Da, să mă știu de asta, kill-ul ăla, să te dai în spate. Hai spama și tu de data asta să te dai în spate. Trebuie să-l atingi, să-i dai o lovitură, două. Ia uite ce face asta, bă. Stai ușor. Uite, am găsit un bucătar aici, să-i pun un semn în pista mă. Pun un semn cu... Nu vreau să cred, am făcut și eu pe primul loc la asta, la trialul ăsta, am ieșit și eu pe primul loc de 5 ori. Dar nu știu cum. De ce? La trialul ăsta care să fac. Ah, Da. Eu și de meci. bă, ce înseamnă Herbal Gathering Critical Rate? Ce înseamnă Critical Rate? Frate. Ah, îți dă mai multe cu 20%? Nu știu, frate. Cum poți? Hai mai am bani. Bă, multe quest-uri cu copii în jocul ăsta. Băi, și am avut un quest cu un copil atât de enervant, frate, vorbea la în continuu. L-ați avut? Da. Și semnele, la sfârșit când s-a terminat, scria, era un semn și spunea fugi și abandonează copilul. Ala care se credea erou. Da, era șmecher el. Ala. Da. Deci vorbea. L-a lăsat, frate, da. L-a lăsat acolo. Ia uite, acum e un copil orb și trebuie să-l duc acasă.
kill asta. Hai, doar umbrela de healing. Aoleu. Nu mai dă la cum trebuie. Hai să spui acașa aia. Dai, că ai fost și l-ai terminat. Au, ce ai făcut, frate? Dai! Păi și n-am dus-o, mă, acasă pe copila aia. Dus copila, mă. Săraca, e oarbă, mă. Ia, e cu jumătate de oră că te duci la somn. Da. Ce am inventat chinezii acasă. Să mă duc la Immortal 3. Da, că ești și m-am apucat de un cost.
Băi, Chemo, mi-am adus aminte că tu ai zona aia. Ai un pe hartă în zona aia de ceață. Undeva pe aici. Stai să stai așa un pic, stai. Da, da, stai. Ai un secret boss din ăla, e mișto, tu și bate. Care mă unde? E zona aia cu ceață. Undeva în zona asta, dacă dai zoom, trebuie să-ți arate un boss roșu. Mie nu mi-l arată că l-am bătut. Ok. Pe aici, pe zonă. Mhm. Acum, nu știu, cred că mă duc mâine, nu știu. Și îți dă ceva. În zona aia de ceață. Aha, da, mi-arată World Boss Combat. Misterios World Boss. Da, stai că să fac curățenie, nu înseamnă că nu mai am loc să fac nimica. Ia, asta nu știu să... Frate, n-ai cum să nu cunosc pe mine. Uite mă, nu, l-am prins și nu recunoaște, mă. Noapte bună. Noapte bună. Gata. O să te pensionezi. Da. Cum a făcut Andreea după ce a luat ultimul rank la PvP, n-a mai jucat PvP. Ah, ok. Da, atât, alea sunt reward-urile, nu-ți dă Grand Cosa, nu? Nu-ți dă ceva important. Da, căcat. Da, e bine. Aș vrea să fac un capture de flag, un outpost rush, știi, să